În primăvara anului 2023, cu ocazia unei supravegheri arheologice prilejuite de reabilitarea străzii Regimentul 5 Vânători din cartierul Partoș, aparținător municipiului Alba Iulia, sub care se află un important oraș al Daciei Romane, Colonia Aurelia Pulensis, a fost descoperită o statuie de cult din marmură albă. După aspectul marmurei, comparată cu cea a unor monumente sculpturale de la Apulum, asupra cărora s-au efectuat analize petrografice, cum ar fi capul unei statui a lui Apollo Lykeios sau grupul statuar al lui Dionysos Liber Pater, însoțit de Pan și Panteră, provine cel mai probabil din Afion, o localitate aflată pe teritoriul actual al Turciei, în partea central-vestică a podișului Anatolian. Aici se află o carieră de unde se exploatează chiar și în zilele noastre marmura. În zona metropolelor de la Efes și Milet, din Asia Mică, s-a dezvoltat o concepție de reprezentare a unor divinități în statuarea din piatră prin modul de dispunere a veșmintelor și tehnica de execuție. Este vorba despre Fortuna Tihie, Nemesis și Hygieia. Această statuie a Hygiei este una de cult, care era așezată de obicei într-o chela, sală centrală de cult a unui templu Asclepeion. Zeița este redată în picioare, în poziție statică, piciorul drept este ușor flexat, iar corpul își sprijină greutatea pe stângul, creându-se efectul de contraposto. Cămașa este lungă, acoperindu-i tot corpul, fiind prevăzută cu mâneci lungi, încheiate cu butoni pe umeri și brațe, detaliu care se observă pe brațul drept. De obicei, cămașa este strânsă cu un cordon la mijloc, dar nu și în acest caz, deoarece drapajul himationului care acoperă cămașa este foarte elaborat. Himationul înfășoară pieptul în diagonală, acoperindu-i spatele, făcând un brâu în zona bazinului, un capăt al acestuia fiind petrecut peste umărul stâng, curgând pe spate, iar celălalt fiind adus pe antebrațul stâng într-un mod destul de elaborat. Materialitatea drapajului care oferă organicitate posteriorului și coapselor induce iluzia unei transparențe a veșmântului care arată o notă intensă de senzualitate și eleganță statuii. Cutele himationului produse de trepan în zona inferioară a picioarelor formează efecte de umbră care ne arată încă o dată nota de eleganță a statuii. Tocmai aceste trăsături ilustrează și o încadrare cronologică a operei în epoca medie spre târzie a dinastiei Antoninilor, fără a atinge începutul secolului al III-lea, când dispare organicitatea formelor corporale, iar trepanul este folosit în exces. Prezența acolitului Hymnos, așezat lângă piciorul stâng din care se mai păstrează o parte a aripii drepte, este un concept al artei Asiei Minor, dezvoltat în jurul metropolelor Efes și Milet, unde templele spital dispuneau de statui ale Hygiei alături de Hymnos, zeu al somnului și al convalescenței, care o ajuta pe zeiță în vindecarea bolnavilor. Atelierele sculpturale de aici au avut ca modele câteva statui ale artei grecești clasice, respectiv elenistice, din zona Aticii, cum ar fi Nemesis din Ramnus, creată în jurul anului 430 înainte de Hristos, și Temis din Ramnus. Alte statui asemănătoare au fost descoperite pe teritoriul Daciei Romane la Ulpia Traiana Sarmizegetusa, dedicată de Publius Elius Teimes, și în zona Palatului Guvernatorilor de la Apulum, ambele fiind însoțite de Hymnos. Ca fiica a lui Esculap, aceasta este redată în arta sculpturală alături de acesta ca o femeie frumoasă și atrăgătoare, ținând în mâini un șarpe pe care îl hrănește dintr-o farfurie sau o cupă. Șarpele era un animal sacru în cadrul sanctuarelor lui Esculap și Hygieia, avea proprietatea de a distinge plantele otrăvitoare de cele comestibile, fiind considerat un animal cu puteri regeneratoare legat de renașterea vieții. Ajuns în laboratorul de restaurare al compartimentului restaurare piatră din cadrul Muzeului Național al Unirii din Alba Iulia, statuia Hygiei din Apulum a beneficiat de o atenție deosebită în procesul de conservare și restaurare. După anamneza acesteia, s-a constatat o degradare pregnantă de suprafața suportului, atât pe fața cât și pe versoul sculpturii. S-au putut observa o serie de cruste aderente, cruste negre ori cruste carbonatice, precum și o alterare chimică a suportului litic. Examinarea vizuală a specialiștilor, coroborată cu analiza și cercetarea de laborator, au reprezentat pași premergători lucrărilor de restaurare. Au fost utilizate cele mai adecvate metode tehnice de restaurare.
Cu toate că suportul petrografic nu prezenta degradări de profunzime, degradările de suprafață au creat anumite dificultăți, în special în cadrul procesului de curățare realizat în etape repetate. Astfel, curățarea mecanică uscată a fost coroborată cu o curățare mecanică umedă prin folosirea unui instrumentar specific. Datorită fixării accentuate a crustelor pe suprafața petrografică, pentru a se evita deteriorarea suprafeței de contact prelucrate, s-a optat de asemenea pentru o curățare chimică în zonele în care depunerile au persistat. S-au aplicat o serie de comprese chimice îndepărtate ulterior prin spălare cu apă demineralizată. Versoul piesei a beneficiat de o atenție deosebită datorită existenței în unele zone a unei pelicule pigmentare vizibile doar microscopic. Digitizarea tridimensională a statuii Higgei a fost realizată cu scopul documentării stării de conservare înainte de operațiunile specifice de completare a părților lipsă sau deteriorate recent. Tipul de scanner utilizat, model Artec Space Spider, este în general folosit în domeniul patrimoniului cultural pentru obiecte mici sau medii datorită unei rezoluții excepționale de 0,1 mm. Scanarea unui astfel de artefact de mari dimensiuni este cel puțin problematică, deoarece la acest nivel de detaliu, procesarea unor seturi mari de date devine tot mai complexă. Prin scanare 3D sunt culese informații detaliate cu privire la geometria, volumul, culoarea și textura suprafețelor unui obiect, fără vreun contact efectiv cu acesta, rezultatul constând într-o redare grafică digitală a structurii sale fizice tridimensionale, un surogat virtual. Pe baza acestor modele 3D se pot exporta fișierele necesare imprimărilor digitale 3D, aceste copii putând fi utilizate în scopuri educaționale și chiar promoționale comerciale.